Credite nerambursabile pentru dezvoltarea afacerilor oferite în nordul țării cu suportul guvernului Cehiei. Unul dintre rezidenții incubatorului de afaceri din Sorok a obținut 5.000 de euro, bani care vor fi investiți într-un centru multifuncțional de dezvoltare și educație pentru copii. Timp de 4 luni, rezidenții incubatorului de afaceri din Sorok au fost instruiți și ghidați de către mentori cum să-și sporească activitățile de business. Au participat la ateliere de lucru unde au învățat lucruri noi despre marketing, investiții și promovare. Suntem de 5 ani pe piață, avem o afacere foarte mică, dar în prezent și în viitor dorim să-mi dezvoltăm. Ce include? Amenajarea pavajului și spațiilor verzi, dar pentru spațiilor verzi noi creștem și cultivăm trandafiri, arbuști decorativi. Dorim să implementăm un proiect în Tiroliană, deci este vorba de o atracție turistică, o aventură extremă și sperăm să le placă turiștilor care vizitează orașul Soroca. Din vara aceasta a fost în proiectul, dar a rămas undeva în aer și acum sperăm să reușim să-l implementăm. Este foarte binevenit că poporul ceh ne susține financiar și moral, ne ajută să implementăm programele noastre de instruire în cadrul incubatorului și totodată ne ajută și ne permite să dezvoltăm businessurile locale conform cerințelor europene. Acum, la moment, avem 17 rezidenți. În finalul proiectului, unul dintre participanți a câștigat 5.000 de euro pentru dezvoltarea businessului, iar alți doi rezidenți au primit certificatul de mentorat în afacere. Proiectul nostru este în proces de implementare. Suntem un centru multifuncțional de dezvoltare și educație pentru copii. Ne numim Ingenioșii și ne-am început activitatea în ianuarie 2018. Pe viitor ne propunem să ne dezvoltăm în toată regiunea de nord a Republicii Moldova și sperăm să avem succes. Partenerii din Cehia spun că sunt gata să susțină și alte proiecte pentru dezvoltarea afacerilor în zona de nord a țării. Zaiavka, care bude în acest an, bude... Activitățile din acest an vor fi orientate spre susținerea asociațiilor de business sau a cooperativelor de producere. Noi vă invităm să participați la acest proiect în care vă punem la dispoziție ajutor teoretic la diferite compartimente de business. Proiectul este finanțat de Guvernul Republicii Cehe și implementat de programul People in Need și incubatorul de afaceri din Soroka. În cadrul acestui program sunt oferite credite nerambursabile de la 2 la 5.000 de euro, cu un buget total de 40.000 de euro.